În vălul tăcerii dintre lumi, acolo unde munții se aplacă în rugăciune și templele șoptesc în vânt, s-a născut o cale, nu a credinței oarbe, ci a trezirii. Budismul este o religie și o filozofie care a apărut în urmă cu peste 2500 de ani, din revelația unui singur om, Siddhartha Gautama, cel care avea să devină prin urmare Buddha sau cel iluminat. Dar dincolo de învățăturile sale despre suferință și eliberare, se ascunde o lume subtilă, mistică, în care zeitățile budiste veghează, binecuvântează și ocrotesc. Aceste entități nu sunt niște zeități în sensul clasic, ci mai degrabă niște manifestări ale compasiunii, înțelepciunii și iluminării. Și fiecare dintre ele poartă o cheie, un simbol sau un gest tainic ce deschide porțile către transformarea interioară. Însă, după cum vă puteți da seama, în mitologia budistă asiatică nu toate entitățile sunt binevoitoare. Unele, precum Zuvang sau spirite răzbunătoare, cunoscute drept mogui, cer sacrificii, suferință și chiar moarte. Oamenii vorbesc foarte mult despre anumite temple din Taiwan și sudul Chinei care adăpostesc statui blestemate. Asta nu este doar o poveste de groază, este un avertisment despre locuri pe care n-ar trebui să le vizitezi, despre zei pe care n-ar trebui să invoci și despre blesteme pe care, odată ce le-ai auzit, nu mai scapi de ele. Locuri în care nu trebuie să răstești numele zeului sau să te filmezi, altfel blestemul te urmează. Ronan este o femeie din Taiwan care, din păcate, la un moment dat, într-un punct al vieții ei, a fost nevoită să-și abandoneze fiica. Practic nu se simțea foarte bine și nu putea avea grijă de ea, apoi de un copil, să-l hrănească, să-l spele, să-i ofere atenție, iubire și toate cele. Chestia asta s-a întâmplat acum 6 ani și a venit momentul în care ea, în sfârșit, să-și cheme fata înapoi, să-i spună: hei, hai să trăim împreună, putem forma o familie și să facem toate lucrurile pe care le-am ratat în toți ăștia 6 ani. Puneți-vă puțin în locul femeii să ajungi în punctul ăla în care tu să nu mai poți să ai grijă de tine și de bună voie să renunți la propriul tău copil pentru binele lui. Însă, totuși, au trecut 6 ani, da? Ea este o altă femeie și este pregătită să fie o mamă adevărată. Când s-au revăzut pentru prima dată, situația a fost puțin cam ciudățică, însă totuși ele știau. Tu ești fiica mea și fata știa. Ok, tu ești mama mea. Timp de ce punct plecăm, hai să mergem acasă, să ne facem unghiuțele, să ne uităm la film și să petrecem timp de calitate mamă-fică. Toate chestiile astea mărunte pe care au început să le facă împreună erau extraordinar de importante și simțeau cumva cum se apropie, însă totodată, în același timp, se întâmplau niște lucruri foarte ciudate încă de când fetița asta a ajuns în casă. În acea noapte, Ron se afla în dormitor împreună cu fiica ei Dodo, când la un moment dat au auzit un sunet destul de puternic. Fetele s-au speriat pentru că era un sunet de sticlă spartă, ca și cum cineva de fapt ar fi încercat să intre în casă. Ron a ieșit din cameră, s-a dus în bucătărie și atunci a observat geamul de la bucătărie spart și pe jos, în mijlocul bucătăriei, un gândac. La modul cum era poziționat gândacul, părea că gândacul de fapt ar fi spart geamul și ar fi intrat în bucătărie, însă fizic nu este posibil așa ceva și ce a zis? Ok, nu știu, poate fereastra deja era spartă și nu mi-am dat seama. Gândacul poate e acolo de 5 ore. Cu siguranță există explicații logice, nu? Se reîntoarce la Dodo, când se uită în ochi ei, observă că fata avea un vas de sânge spart într-un ochi și s-a uitat mai atentă și a zis: ok, ceva este foarte ciudat pentru că vasul ăsta de sânge avea formă de gândac. Dar hei, din nou, poate există o grămadă de explicații logice, însă ea nu le cunoaște și totul se rezolvă, nu? Femeia a încercat în prima fază să-și păstreze cumpătul, însă nu putea să observe că, băi, fetița mea are 6 anișori, abia a venit, abia s-a mutat cu mine în aceeași casă și în loc să ne bucurăm de timpul pe care îl avem acum, se întâmplă lucruri ciudate care mă distrag. Spre exemplu, fetița la un moment dat s-a trezit într-o noapte cu dinți dubli. Avea dinți dubli peste cei normali și au început dinții să crească chiar și pe limbă. Mai apoi fetița, din senin, vă dau un exemplu, fetița era în dormitorul ei și din senin ea cu mâna, cu un singur gest, putea să deschidă, să închidă altă ușă dintr-un alt dormitor sau geamul de la bucătărie. Mai apoi fetița ei alerga și vorbea în continuu cu o chestie care nu exista, ca și cum ar fi avut un prieten imaginar. Deja s-au întâmplat foarte multe lucruri ciudate și au venit așa una după alta și Ron, sincer, nu mai putea să găsească niciun fel de explicație decât că poate fiica ei ar fi blestemată. Aceasta este povestea adevărată din spatele filmului Incantația. Filmul Incantația te invită într-o experiență de groază viscerală.
Povestea urmărește o mamă care luptă cu o forță misterioasă și întunecată pentru a-și proteja fiica de un blestem ancestral. Pe măsură ce povestea asta înaintează, filmul te prinde într-un joc psihologic destul de intens, în care întrebările despre vinovăție, credință și forțe nevăzute care ne urmăresc te vor bântui timp de câteva zile. Atmosfera din film este destul de apăsătoare, vezi o grămadă de ritualuri, chestii foarte ciudate și la un moment dat tu ca observator, ca privitor te întrebi: băi, eu mă uit la un film sau sunt blestemat? Pentru că filmul vrea să-ți inducă și chestia asta, că doar privind tu poți să preiei blestemul asupra ta. Practic asta este și legenda, ai terminat filmul, ești blestemat, așa că good luck. Eu nu l-am văzut încă, dar mă gândesc să-l văd. Ei bine, sincer, dragii mei, eu sunt o iubitoare de filme horror și am ajuns în punctul ăla mult de mică la horror, dar cred că primul meu film horror a fost ăla cu Freddy Krueger, nu știu cât aveam, 4, 5, 6 ani, m-am speriat, m-a terorizat și de atunci nu prea mă mai sperie nimic. Ideea filmului pare foarte interesantă, după cum v-am spus, nu l-am văzut, urmează să-l văd, dar nu mă sperie. Ce mă sperie pe mine, în schimb, este că e bazat pe fapte reale. Ați auzit bine, și avem imagini, avem videoclipuri, avem arhive reale din partea polițiștilor pe care o să le atașăm aici în videoclip și o să discutăm despre chestia asta. Atât de mult îmi place să mă documentez și să vorbesc despre ceva ce nu am mai auzit și habar nu am și nu este ceva foarte mainstream. Da, dar hai să vă povestesc puțin despre povestea asta reală. Filmul Incantația este inspirat dintr-un caz real din Taiwan, cunoscut sub numele de incidentul cultului Zhongli din anul 2005. În incidentul ăsta, o familie destul de numeroasă a fost influențată de convingeri religioase extremiste și superstiții locale și au ajuns până în punctul în care să creadă că de fapt ei sunt posedați de spirite malefice. Oamenii au început cu o practică spirituală destul de simplă, însă care s-a transformat într-un timp destul de scurt într-un ritual colectiv haotic și violent, adică autovătămări, exorcizări, oameni care urlau, oameni torturați, toate chestiile astea se desfășurau într-o casă, timp de mai multe săptămâni. Ceva rău. Bine, cred că mai rău e faptul că e vorba de un demon la mijloc, ok? Oamenii ăștia erau posedați de un demon și unul cel puțin trebuia să moară. Pare destul de interesant, dacă mă întreb pe mine, însă totuși hai, ia-ți eu cu cafeluța, ronțările și poftă bună YouTube că intrăm în miez. Totul a început cu după amiază destul de normală și îl avem pe acest bărbat, să-i spunem Mircea, ok? Mircea stă, se uită la televizor, se bucură de liniște pentru că, hei, majoritatea vecinilor și-au făcut bagajele și au fugit, practic nu au mers, au fugit la un hotel, însă nu și el. El a spus, ok, vreau să stau aici, să plătesc chirie, să mă bucur de liniște și să-mi trăiesc viața, că până la urmă ce se poate întâmpla? La un moment dat cineva sună la ușă, el s-a ridicat, s-a uitat pe vizor și l-a văzut pe vecinul lui, Wu. Este un bărbat destul de în vârstă care se mișcă foarte greu și îl întreabă prin ușă, gen, ce-ți dorești? Cheamă o ambulanță. Și atunci se gândește, ok, bun, a început să deschidă ușa, însă până a descuiat el, până a deschis ușa, bătrânul fugise și prima lui întrebare a fost, ok, cum s-a mișcat bătrânelul ăsta atât de rapid, pentru că abia merge. Mai verifică încă o dată stânga, dreapta, Wu nu apare, așa că își ia telefonul, geaca pe el, păpucii și fuge direct spre apartamentul bătrânului. Norocul lui Mircea a fost că Wu nu stătea prea departe, ci în clădirea vecină, care avea mai multe etaje, Wu stătea la etajul numărul 3. Ce face Mircea? Urcă scările, urcă repede, pune mâna pe clanță, bine, prima dată a bătut la ușă, nu-i răspunde nimeni, pune mâna pe clanță, deschide ușa și este întâmpinat de o muscă. Efectiv, a venit o muscă într-un mod foarte agresiv spre el și zice, ce ciudat. Nu știu ce să zic sincer, pentru că niciodată nu mi s-a întâmplat să văd o muscă să zic, ce ciudat, dar anyway. Aparent Mircea în acel moment, pe loc și-a dat seama de ce vecinul lui a spus să sune la ambulanță, a fugit din clădirea aia, a picat pe jos și a început să se târască în timp ce suna la poliție să ceară ajutorul. Polițiștii au ajuns și au început să-i pună diverse întrebări de ce s-a întâmplat, poți să ne povestești ce ai văzut, cum erau îmbrăcați, ai vorbit cu ei, că până la urmă sunt niște oameni foarte normali, adică îi cunoaștem. Pentru că, sincer, nu era nimic special la familia asta. Familia Wu era formată din 2 oameni care se iubeau și au făcut 4 copii, aveau un fiu și 3 fete, toți aveau undeva la 20 de ani, cred. Bine, existau niște lucruri ciudate. La un moment dat vecinii au început să se plângă de sunete foarte dubioase care veneau din apartamentul ăsta. Gen la modul ok, avem 6 oameni în apartament, dar nu înțelegem de unde atâtea bubuituri, urlete, erau sunete de gonguri și la un moment dat nici nu s-au mai enervat vecinii, au zis ok, ne facem griji. Pentru că da, mă gândesc sincer, la început este destul de enervant, mai ales când vrei să te odihnești, este noapte, te duci la muncă sau poate e un copil mic, vrei să-l adormi și nu poți din cauza gălăgiei. Dar vecinii au ajuns la concluzia asta. Ne este frică, ceva se întâmplă acolo și nu cred că este vorba doar de distracție. La un moment dat, membrii acestei familii au fost surprinși făcând lucruri destul de ciudate, cum ar fi
toți se stropeau, stăteau goi și se stropeau cu apă rece și urlau că le este cald, urlau, se zbăteau, se aruncau pe jos. La un moment dat ieșeau din casă și stăteau în fața clădirii, se uitau undeva înspre acoperiș, ore întregi, fără să se întâmple nimic. Polițiștii au zis, ok, da, bun, este ceva ciudat, s-au uitat direct spre geamul apartamentului și atunci au văzut că, băi, pe geamuri există niște simboluri roșii destul de ciudate. Acele desene roșii reprezentau cele 8 tigrame, adică niște simboluri fundamentale în cosmologia taoistă și în filozofia chineză tradițională. Ele reprezintă forțele primordiale care guvernează universul și sunt formate din combinații de linii continue, yang, și linii întrerupte, yin. Combinând aceste linii în seturi de câte 3, rezultă 8 trigame distincte, fiecare cu un sens simbolic profund. Chestiile astea sunt legate de Feng Shui, de tradițiile lor, de religia lor și, în mare parte, ce înseamnă. Dacă vezi un om că își pune simbolul ăsta în fereastră, înseamnă că el caută protecție. Ei bine, familia asta avea nevoie de protecție. O altă chestie dubioasă pe care polițiștii au observat-o, vreau să vă zic, toate chestiile astea au fost observate înainte ca ei să intre în apartament, ok? Ei au un balcon, geamuri și au atârnat cumva niște haine negre pe post de, nu știu, steaguri. Și nu sunt haine puse la uscat, sunt haine puse pe niște bețe, ca și cum ar fi niște fantome care flutură în vânt toată ziua. Polițiștii au stat puțin pe gânduri, băi, da, oamenii ăștia caută protecție, au niște haine agățate pe post de steaguri, înfipte în niște bețe, chestii foarte dubioase, însă nimic ilegal. Hai să mergem sus, să ne asigurăm că toată lumea este ok. Au urcat, au deschis ușa și, cum să vă spun, în casa aia era destul de întuneric. Când au intrat înăuntru, au avut impresia în primă fază că ei calcă pe nisip, dar nu era nisip, ci era sare. Apartamentul era plin cu sare și orez. Au zis, ok, însă totuși hai să continuăm, au mers în sufragerie. Acolo era o masă întinsă, ok, plină de pahare, plină de farfurii, de boluri. Și s-au uitat că, băi, bolurile astea aveau ceva înăuntru, aveau fulul, un talisman, o hârtie talismanică, practic, care era înmuiată în apă și toate obiectele astea, farfurii, boluri, pahare, erau mânjite pe din afară cu felul principal de mâncare, fecale. Toată vesela era plină de fecale, pereții erau plini de fecale, erau mânjiți de sus în jos. Geamurile erau acoperite de o hârtie galbenă care, sincer, nu permitea luminii să intre înăuntru și vreau să știți, ferestrele n-au fost deschise niciodată în ultimele 6-7 săptămâni. Imaginați-vă mirosul. Imaginați-vă un apartament plin de chestii dubioase, de fecale, geamul închis timp de 6 săptămâni și sute de muște care se învârteau în jurul paharelor. Nu știm sigur, însă eu presupun că, în cazul ăsta, polițiștii s-au ținut de nas și au continuat investigația, până când au ajuns într-un dormitor. În dormitor au găsit un trup. O femeie de 28 de ani, întinsă pe jos, cu mâinile și picioarele îndoite într-un mod foarte grotesc, dacă mă întreb pe mine. S-au apropiat de ea. Femeia nu avea puls, a fost dusă la spital, declarată moartă și de aici începe autopsia. Aparent, femeia murise cu 2 zile înainte ca polițiștii să apară în acest apartament. Corpul ei era palid, avea niște răni uriașe pe corpul ei, pumnii erau măriți, răni imense. Însă medicul legist a fost mai fascinat de punctele astea de pe femeie. Practic, era plină de arsuri, dar arsuri foarte micuțe, mai micuțe decât cele lăsate de o țigară, spre exemplu. E ca și cum ai lua un marker sau un vârf de ac, îl bagi în cerneală și începi să pictezi femeia, niște puncte uniforme împrăștiate pe tot corpul ei. De asemenea, în nasul ei au găsit foarte multe fecale, în gura ei, esofag și stomac. Femeia nu mâncase absolut nimic, stomacul ei era plin doar de fecale umane. Și oamenii se întrebau, ok, cine ar face chestia asta? Cum s-a ajuns în halul? Ce s-a întâmplat în casa asta, Doamne iartă-mă? La scurt timp s-a aflat și identitatea acestei femei. Era fiica cea mare din familia Wu și polițiștii s-au gândit, ok, e fata lor, a murit în casa asta care arată în halul ăsta, deci cel mai probabil putem găsi răspunsuri tot de la membrii familiei care, by the way, au dispărut. Nu-i mai găsim. Wu a apărut la Mircea la ușă, ok? A bătut, a fugit. N-au luat nimic cu ei, n-au luat obiecte personale, bani, nimic, haine, ciuciu, au dispărut. În film, situația stă în felul următor. Ron are un canal de YouTube, hey, de asemenea are și un iubit și se gândesc împreună, hey, hai să intrăm într-un tunel care este blestemat și, deși am fost avertizați de toată lumea să nu intrăm acolo, intrăm, facem niște filmări, niște poze, facem milioane de vizualizări și ieșim afară. Ce se poate întâmpla? Ei bine, au fost blestemați și au murit.
Bine, au murit. El a murit. Ron nici măcar nu știa că este însărcinată și a trebuit să renunțe la fiica ei timp de 6 ani de zile pentru că a fost atât de afectată din punct de vedere psihic de toate evenimentele astea încât nu a fost în stare să aibă grijă de ea sau de copil. Bine, asta se întâmpla în film. Oamenii au mers într-un tunel, însă în realitate este vorba despre un munte. Muntele Five Fingers se numește așa tocmai pentru că are 5 vârfuri, vârful din mijloc fiind cel mai agresiv, cel mai negativ și este indicat să nu te duci acolo. Acum, oamenii din partea asta, foarte mulți zic, ok, este bine să te duci pe munte. Muntele reprezintă un refugiu spiritual, unde poți să te duci și găsești entități bune și te rogi și primești o grămadă de sfaturi. Și da, este mișto, dar de asemenea, dacă există spirite bune, există și spirite rele, nu? Mai ales vârful ăla din mijloc, n-ar fi bine să te duci acolo. Unii oameni s-au dus, au venit înapoi într-adevăr, însă din păcate au spus că au avut o experiență foarte ciudată, la modul că se simțeau blocați fizic, nu doar psihic. Stăteau pe loc, încercau să meargă, ei simțeau că corpul lor se mișcă, însă picioarele nu. De asemenea, toate aceste persoane care locuiesc în zona asta cred că, băi, dacă există vreodată un om, moare, nu știu, plin de durere, în chinuri sau are o treabă neterminată aici pe pământ, se retrage în munți. Și eu să ok cu chestiile astea, că eu sunt mai mult cu pădurile, cu căprarele, da. Dar cum unii oameni trăiesc cu gândul ăsta că, băi, nu te duce pe munte, că e ceva foarte rău, se vor întâmpla chestii dubioase acolo, alți oameni sunt fix pe dos, la modul du-te pe munte pentru că vei da de niște spirite atât de minunate și calde care te vor îndruma. Chestia asta a gândit-o și familia Wu. La un moment dat, cele 3 fete au fost trimise în acest munte. De ce? Acolo se află un templu și ele au fost practic forțate. Nu prea și-au dorit chestia asta. Aveau un sentiment că, băi, nu-i bine ce facem, însă totuși au fost forțate să meargă acolo ca ele să mediteze și să se roage în continuu ca sora lor mai mare să scape de demonul ăsta care o terorizează. Au făcut chestia asta cel puțin o lună și nu aveau voie să se întoarcă acasă până când sora cea mare este vindecată, este curățată. Ok, dacă vii acasă, vii fără demon. Până în punctul ăsta, aceste fete au avut o viață extraordinar de normală. Adolescente, tinere femei, mergeau la muncă, veneau acasă, mergeau la școală, veneau acasă. Însă totul s-a schimbat în februarie 2005. După cum v-am menționat, în familia asta există 3 fete și un băiat, ok? Sora cea mare deja s-a mutat într-un alt oraș, are un iubit, împreună conduc un magazin, lucrează, vor să-și facă un viitor. Sora cea mijlocie își vede de treaba ei, cea mică deocamdată este la facultate, sunt o familie destul de unită. Până când sora cea mare la un moment dat primește un apel de la mama ei, ești bine? Și ea spune, da, sunt bine, de ce nu aș fi bine? Simt că ceva se întâmplă, ceva îngrozitor se petrece cu tine acolo, știu că nu ești bine. Și ea spune, ok mama, dar eu sunt bine, dacă nu aș fi, te-aș fi sunat, ți-aș fi spus, adică eu sunt bine. Mă rog, a vorbit un pic cu mama ei, a încercat să o liniștească, a închis telefonul și a zis, ok, ce ciudat, însă totuși este mamă, cine știe ce se va întâmpla? La scurt timp, cineva intră pe ușa magazinului. Maică-sa. Fata cea mare a fost destul de surprinsă când a văzut-o pe mama ei intrând pe ușa magazinului pentru că locuia în alt oraș. Era o distanță destul de considerabilă între cele 2 orașe și de obicei când te duci îți iei un weekend liber și de ce ar fi venit singură, de ce n-a venit cu sora cea mică sau cu taică-su să o viziteze, nu. Ea părea foarte supărată și a spus maică-sa, acum îți iei catrafusele, vii cu mine pentru că dacă nu, ceva îngrozitor se va întâmpla cu tine. Aparent, fata și-a ascultat mama, avea foarte mare încredere în ea și-a luat lucrurile și în mijlocul zilei a plecat. Nici nu a mai interesat-o ce zice iubitul, ce se întâmplă la muncă, că hei, sunt în mijlocul turei mele până la urmă, nu, a plecat. Când a ajuns acasă, fata cea mare era un pic așa, ok, ce se întâmplă, pentru că, în primul rând, mama când a venit după mine părea foarte îngrijorată, supărată, anxioasă, însă am ajuns acasă și toată lumea râde, glumește, ne-am reunit toți ca familie, tata a gătit, masa era plină de bunătăți, vorbim, râdem, glumim, dintr-o dată. De ce ai venit atât de speriată într-un alt oraș după mine să-mi spui hai acasă că dacă nu se va întâmpla nu știu ce și când ajung acasă totul e bine. Bun, deci toată lumea este acasă, în afară de sora cea mică care deocamdată este la facultate, dar hei, surpriză, se întoarce. De ce? Vacanță de iarnă. Ea este genul de persoană care doarme foarte bine, indiferent unde merge, că știți, unii dintre noi avem o problemă. Dacă nu dormim în patul nostru, nu este bine. Aparent nu avea problema asta. Însă de când s-a întors înapoi acasă la ea, a început să aibă coșmaruri în fiecare noapte și în coșmarurile astea practic îl visa pe cel de-al 3-lea
prinț. Conform mitologiei, a existat un bebeluș, se afla în pântecele mamei lui și nu pentru 9, 8, 10, 11 luni, ci 3 ani și 6 luni. Maică-sa nu a mai suportat chestia asta, la modul că a început să-și urască bebelușul pentru că, hei, de ce nu te naști, de ce mă chinui, au trecut 3 ani și 6 luni, eu încă sunt însărcinată și femeia a început să se bată singură cu pumnii în burtă. La un moment dat, femeia a născut. Însă a născut o chestie destul de ciudată. Practic era o minge formată din carne și tatăl, adică soțul ei, a văzut chestia asta. A fost acolo când soția lui a născut, a văzut că iese o minge de carne din ea și atunci a luat sabia și a zis: eu îl omor pe ăsta micu pentru că este un demon. Însă, surpriză, carnea aia s-a deschis ca o minge de Pokémon și a ieșit un copil gata format care deja vorbea. Abia a ieșit din maică-sa și vorbea. În acest moment, el a început să fie alături de tatălui, să meargă în diverse lupte împreună, să-și protejeze familia și până la urmă a ajuns să fie cunoscut drept zeul care oferă protecție familiei, copiilor sau dacă te duci în vreo călătorie, te rogi la el să aibă grijă de tine și aparent nimic rău nu se va întâmpla. Știu că foarte multe zeități sunt extraordinar de pretențioase, vor sacrificii, vor să amenajezi casa cumva. Ei bine, nu și al treilea prinț, el vrea doar atâta. Nu-mi da carne de rață, că nu mulțumesc. Sunt un adolescent încă, așa că prefer dulciurile, fructe, chestii de genul ăsta și dacă vrei protecție maximă, poți să-ți iei o statuie cu mine și eu o să am grijă de tine pentru că până la urmă sunt un zeu al protecției. Sora cea mică este extraordinar de panicată pentru că are o grămadă de coșmaruri, prințul ăsta apare peste tot în visele ei și aceea zice: cred că cineva din casa asta are nevoie de protecție, însă nu știu cine. Asta se întâmpla noaptea, da? Pe timpul zilei avea niște migrene atât de puternice încât ajungea să se târască pe podea de dureri și era la modul: ok, eu n-am mai experimentat așa ceva până acum, eu n-am mai avut durerile astea de cap, asemenea coșmaruri și s-a dus la părinții ei: hai să vorbim, uite ce mi se întâmplă. Și cum să vă explic? Oamenii care locuiesc în zona aia se împart în mai multe categorii. Există și atei, există oameni care frecventează din când în când un templu, o biserică sau sunt oameni extraordinar de fanatici religioși. Familia Wu este extraordinar de fanatică. În urmare, părinții au spus: du-te la templu, trebuie să te rogi, trebuie să te cureți, pentru că foarte mulți oameni spirituali au teoria asta, că sufletul poți să-l și pierzi. Poți să-ți pierzi sufletul după ce ai avut o experiență groaznică, tragică, o experiență aproape de moarte sau dacă dormi. Că na, foarte mulți oameni zic că în timp ce tu dormi, sufletul tău iese și se plimbă prin alte dimensiuni și la un moment dat poate nu se mai întoarce înapoi. Cum îți dai seama dacă ți-ai pierdut sufletul? Ei bine, te disociezi foarte mult, nu mai ești capabil să simți emoțiile, nu-ți reamintești anumite evenimente din viața ta și ești așa, gol. Mă rog, ca să-și recupereze sufletul, fata a fost nevoită să meargă în acest templu, însă a primit mult mai mult de atât. Nu doar că și-a primit sufletul înapoi, ci a avut și o conexiune cu cel de-al treilea prinț. Practic a început să-i apară foarte des în vis și cumva ea a făcut legătura că sora ei mai mare ar fi în pericol. De ce? Ea este singura care nu se află în zonă, locuiește într-un alt oraș, ok? Și primește o grămadă de avertizări. De aici și mama care s-a dus după fata ei mai mare, a speriat-o și a dus-o înapoi acasă. Mă rog, s-au întâmplat chestiile astea, fata cea mare a ajuns înapoi în sânul familiei, își vede tatăl care a pregătit o masă mare, se pun să mănânce. Este ora cinei, ok? Taxul începe să-i povestească: uite, sora ta mai mică ne-a povestit că are aceste vise și noi avem impresia că tu ești în pericol. Trebuie să te curățăm, hai să mergem la templu și așa mai departe. Fata asta se gândește: băi, n-am timp de așa ceva, mi-am lăsat și jobul, mi-am lăsat gagicul, am plecat dintr-un alt oraș, am pierdut timp, am pierdut un ban pentru chestia asta, însă este foarte obosită, nu vrea să se certe cu nimeni, merge în pat să doarmă. La miezul nopții ea se trezește, este transpirată, urlă. În acest moment maică-sa intră pe ușă și zice: ce ai pățit? Am avut un coșmar, tot visez un bărbat care vine și mă... Eu îl omor, sunt plină de sânge, nu știu ce mi se întâmplă. Maică-sa atunci o ia, merge la altarul pe care l-avea în casă. Ei practic avea un altar la care se rugau mereu pentru protecție, inclusiv cu cel de-al treilea prinț. Zilele au început să treacă, însă fata nu era ok, nu mai putea să doarmă, nu mai suporta lumina, nu mai suporta niciun fel de sunet. Efectiv, dacă maică-sa vorbea un pic mai ascuțit sau ridica un pic tonul, deci nu trebuia să urle, se speria, urla, se punea pe jos. Fata a început să se pălmuiască singură, își dea pălm peste față, peste mâini, peste picioare, ceva nu era în regulă cu ea. Și faptul că nu dormea, sincer, nu prea o ajuta, adică ea muțăia aici pe colo, prin casă, câte 2 minute și se trezea, dar fata, la propriu, n-a dormit 2-3 zile. Părinții au observat toată situația asta și au zis: ok, nu este de glumă, degeaba ne rugăm la altarul ăsta, fata noastră este din ce în ce mai rău, așa că mergem în acest templu. Oamenii de acolo au început să facă cumva legături între starea fetei, visele pe care fata cea mică le-a avut
și situația lor actuală și erau la modul Noi credem că fata ta a ajuns în halul ăsta pentru că tu ți-ai mutat statuia aia cu cel de-al treilea prinț. V-am spus, ei aveau un altar acasă cu cel de-al treilea prinț unde se rugau pentru protecție. Ei bine, mai de mult părinții s-au dus într-un alt templu și oamenii care lucrau în templu ăla, niște oameni spirituali, cică, cred, le-au spus, uite, simțim în casa voastră niște spirite necurate, trebuie să venim să curățăm, să facem exorcizări. Chestia asta s-a întâmplat, oamenii au venit și cât timp au curățat casa, au mutat statuia prințului dintr-un loc în altul. Statuia tot în casă era, doar că i-au mutat locul. Dar mă rog să revenim la povestea noastră. Dacă oamenii ei au mutat această statuie cu cel de-al treilea prinț, ce înseamnă? Că zeul ăsta se răzbună pe ei? Nu. Însă din punctul lor de vedere este foarte posibil că în acel moment când statuia a fost mutată, protecția a dispărut cumva poate și o entitate întunecată și-a făcut apariția și a intrat în fata cea mare. Fata a rămas la templu, a fost curățată, se întoarce înapoi acasă. Următoarele zile, nada. Nu a avut niciun fel de coșmar, nu se mai plesnește, nu se mai simte goală. Putem spune că și ea și-a recăpătat sufletul înapoi și acum este ok și ea ce se gândește, ok, bun, sora mea m-a avertizat, mama a venit, m-a luat, am scăpat de demonul ăsta, eu pot să mă întorc înapoi în câteva zile la mine acasă, să-mi văd iubitul și să mă duc la muncă, nu? Ei bine, da. Dar la un moment dat, telefonul sună. Sora cea mare vorbea la telefon, nu știm cu cine, nici nu mai contează sincer. Ideea este că în momentul în care apelul telefonic s-a închis, ea s-a schimbat total. Efectiv, a închis telefonul, l-a pus jos și s-a întors spre toată familia ei și le-a spus: eu sunt zeița milostivirii. Chestie bună la ei, pentru că zeița milostivirii este una dintre cele mai bune, pure și răbdătoare zeițe care există, la modul că ea nu cere nimic oamenilor, nu vrea o ofrandă, nu vrea niciun fel de sacrificiu, ea își petrece tot timpul doar să-i protejeze pe oameni și în general orice ființă vie. Și dacă se află în fata lor mai mare, asta înseamnă că probabil are un mesaj de transmis, fata lor o fi medium, are puterea asta. Le există foarte multe povești despre oameni care au anumite daruri spirituale, intră în transă, vorbesc zeități prin ei, efectiv te duci la ei, stai de vorbă cu oamenii ăștia, pui o întrebare și zeitatea răspunde prin ei, ok? Își taie limba la un moment dat și scriu răspunsurile cu sânge, își bagă ace în spate, niște chestii. Da, aparent ei nu simt durere când se află în această transă. Nu voi intra foarte mult în detalii pentru că sunt anumite lucruri mult prea grafice și nu cred că este cazul. Însă, fata lor până la urmă este posedată de o zeiță bună sau nu? Pentru că fata se dă cu capul de pereți, își gârie fața și nu că își gârie, efectiv își bagă unghiile în carne, își mulge carnea, se dă cu capul de pereți, de masă, urlă, sare în sus, este agresivă cu toată lumea până în punctul în care nimeni nu o poate opri. Fata are o putere supranaturală și părinții au fost nevoiți să o lege pe fata asta cu totul, ca pe un burrito, să nu se mai miște nici măcar un centimetru. Deci nu vorbim cu ok, au legat mâinile și picioarele de ațid, nu, tot corpul. Părinții au încercat să explice cum arăta fata lor în acele momente, gen, avea o privire întunecată, avea niște crize de râs din senin, stătea serioasă, ce stătea și la un moment dat începea să râdă și să danseze pe lângă frații ei și să urle: sunt zeița milostivirii, o să fac miracole pentru voi, ca și cum ar vrea să provoace pe cineva și nu cred că pe frații ei voia să-i provoace, gen. Din momentul ăsta au început să se gândească și ei, ok, credem că este un demon, nu știm dacă este exact zeița milostivirii, că nu prea se comportă ca una. Ce a urmat? Rugăciune, non-stop, zi și noapte. Oamenii n-au mai putut dormi în casa aia și se gândeau, ok, hai să ne trimitem fetele, toate trei, la templul ăla, să-și recapete sufletul, să le curățăm și între timp noi trebuie să curățăm casa. Noi, părinții plus fratele. Pentru că până la urmă care ar fi rostul să le trimitem pe ele în templul ăsta, să fie curățate, să-și recapete sufletele și să vină acasă într-o, nu știu, energie negativă? N-are niciun sens, de acord. În tradiția lor, maestrii spirituali spun că, băi, dacă te uiți la o ușă, îți poate spune foarte multe despre ceea ce se întâmplă în spatele ei. Ușa de la intrare, ușa casei tale. Chestia asta nu am mai auzit-o, însă într-adevăr de-a lungul istoriei au fost mai multe zeități ale ușilor și se făceau ritualuri și o grămadă de povești. Anyway, nu contează treaba asta. La un moment dat părinții vin cu un maestru și se uită la ușa asta și zice: văd o vulpe, spiritul unei vulpi stă în fața ușei tale și păzește. Asta nu e un semn bun, pentru că vulpile sunt mici, sunt obraznice, sunt tupeiste și de cele mai multe ori îți pot prevesti un posibil dezastru. Și nu doar asta, că și tot în tradiția lor este o poveste folclorică foarte cunoscută despre o vulpe. Ei bine, la un moment dat exista un sat plin de oameni, copii, bărbați, femei și așa mai departe. Oamenii au început să se îmbolnăvească, mai exact bărbații, pe capete, deși mâncau mâncare diferită, beau apă din locuri diferite, deci nu... De unde se îmbolnăveau? Din aer? Mâncarea nu era contaminată, apa nu era contaminată și femeile erau bine, deși mâncau aceleași chestii exact ca bărbații.
Aparent, de fapt, a venit cumva o familie de vulpi care i-a posedat pe bărbații ăștia, i-a sedus și le-a mâncat vitalitatea. Maestrul intră în casă și dă din cap. Nimic nu-i bine, casa este plină de demoni și vrea să iasă afară. Bine, pentru un preț corect a făcut mai multe exorcizări pe mai multe zile. Și gata, casa a fost curată. Le-a spus că într-adevăr poate mai trebuie să facem una alta pe aici, dar deocamdată sunteți bine. Demonii nu mai există în casa asta, au fugit. Dar trebuie să cumpărați de la mine niște bețișoare parfumate, niște hârtii de alea talismanice pe care să le ardeți, da, în rest sunteți bine. Părinții au cumpărat toate chestiile astea și s-au apucat și s-au început să curețe casa din nou, ei singuri, pentru că oricum ei deja se simțeau mai bine din spusele lor, dar nu erau siguri și își doreau să mai curețe casa cu bețișoare parfumate și fiecare bețișor parfumat este pentru o anumită zeitate, este o poveste extraordinar de lungă, sincer nici nu mai contează. Ideea este că au început să agațe haine în afara ferestrei, au acoperit geamurile, prizele, nu exista niciun pic de aer proaspăt. De ce? Pentru că dacă folosim bețișoarele parfumate și nu iese fumul, mirosul din casă, mirosul de, nu știu, binecuvântare, cu nu știu cum să o numesc, atunci casa este mult mai curată. Părinții au făcut toate chestiile astea cât timp fetele au stat o lună în templul ăla, ok? Fetele se întorc înapoi, oamenii își reau viața, sunt din nou la masă, mănâncă, zâmbesc, totul a dispărut. Toată lumea se simte în siguranță în casa asta în sfârșit, oamenii zâmbesc, sora cea mare este ca nou născută. Până într-o seară când, din senin, cele 3 fete, toate, simultan, și-au pierdut mințile. Au început să facă așa, au început să vorbească pe altă limbă. Mă rog, ce repetau fetele la nesfârșit era o incantație. Incantație pe care o găsiți și în film și legenda spune că dacă te uiți la filmul ăsta și e destul să o citești, dar mai ales dacă repeți și tu incantația, ești blestemat, că până la urmă așa s-a făcut filmul și așa se și numește, incantația. În film, scenele sunt filmate în așa fel încât îți dă impresia că personajul principal face vlog, ok? Ea filmează totul și la un moment dat ia camera, se uită în ea și automat la noi, oamenii care ne uităm la filmul ăsta. Și ea spune, vă rog frumos să mă ajutați să facem incantația asta, să e o binecuvântare, să-mi ajutați fetița, să trăiască, să la. Ea a prezentat toată situația asta ca fiind una pozitivă, binecuvântări, dar de fapt este un blestem. Și foarte mulți oameni, după ce au văzut filmul ăsta, au avut un fel de psihoză colectivă, s-au simțit blestemați, au simțit o frică inexplicabilă, n-au dormit timp de zile întregi, pentru că, da, într-adevăr, poate filmul nu este horror cum ne așteptăm noi, tipul ăla american. Dacă ești în dispoziția necesară, ai consumat diverse substanțe, alcool și așa mai departe, îți poate da o psihoză de toată frumusețea. Revenind la cazul real, surorile se întorc și-au pierdut mințile, ok? Părinții, împreună cu fratele, se uită la cele 3 femei și zic, oh my god, cum le ajutăm? Ce facem? Au început să ardă bețișoare, au început să se roage, au mutat altarul, l-au luat pe cel de-al 3-lea prinț, l-au pupat peste tot, însă nimic. Până când tatăl, în timp ce se ruga, se opărește și zice, eu sunt împăratul de jad. Adică cea mai puternică zeitate, zeitatea care are control asupra restul zeităților. Este practic un fel de Dumnezeu care are grijă de toate zeitățile, de oameni, este plin de compasiune și acum Avu spune că, da, el este de fapt acest împărat. Apoi a urmat nevastă sa care a spus, eu sunt regina mama Occidentului, una dintre cele mai vechi și puternice zeități. Zeiță care de asemenea este soția împăratului de jad și ea se ocupă de tot ce înseamnă creație, haos, distrugere și moarte. Ea practic undeva în cer, în palatul ei, are o mică grădinuță, stă acolo nemulțumită, știi, cu freza ei și zice, tu trăiești atât, pe tine te distrug acum, pe tine te creezi acum. Sora cea mijlocie spune, eu sunt cea de-a 7-a zână, care întâmplător este fiica împăratului de jad și a reginei mamei a Occidentului. O psihoză generală. Sora cea mică care îl visa într-una pe cel de-al 3-lea prinț, se oprește și spune, eu sunt cel de-al 3-lea prinț. Și a mai rămas doar fratele, care sincer se uita la toată lumea, cum toți și-au pierdut mințile, și el zice, vă rog frumos să vă opriți, pentru că eu sunt călugărul beat. Un alt personaj din mitologie, care practic era un bărbat întotdeauna beat, însă cu inima pură, care știa mereu să facă bine. At this point toată lumea este posedată, dar ei vin cu o nouă teorie, dacă de fapt fiecare persoană din această familie a fost posedată de un demon și în schimb a venit o zeitate să-i curețe, să intre în ei. Deci practic demonul a intrat în om și zeitatea în demon și... Când poliția a ajuns la fața locului, au găsit-o pe sora cea mare moartă, ok? Restul familiei, bum,
Au dispărut toți. Au fost găsiți într-adevăr 3 zile mai târziu într-un templu care se afla undeva la o oră distanță față de locuința lor și toți erau acoperiți în vânătăi, în acele puncte mici erau plini de găurele practic și polițiștii erau la modul, da, ok, avem o grămadă de întrebări, în primul rând, unde ați fugit voi, de ce sunteți răniți și aveți găuri pe voi, de ce o fată este moartă în casa voastră și de ce casa voastră este plină de căcuți? Întrebări multe, răspunsuri puține, așa că hai să mergem la secția de poliție, fain frumos toți. Nimeni nu vrea să vorbească. Tatăl în prima fază a spus, nu pot să vorbesc despre chestia asta pentru că demonul va intra din nou în mine și o să fiu posedat, eu nu mai risc, eu nu mai vreau să trec prin ce am trecut până acum. Mama, pe de altă parte, stătea ghemuită pe jos, plângea, urla, era psihotică, era foarte paranoică și ce au zis polițiștii? Ok, sunt oamenii ăștia religioși? Da. Putem apela la o chestie de genul ăsta, să-i ajutăm să se deschidă? Da. Așa că ce fac ei? Aduc un fel de baston din lemn care avea o grămadă de inscripții, de binecuvântări, de nume de zeități scrise pe chestia asta și da, ei nu credeau în bastonul ăla, dar familia credea. Cum au văzut bastonul, au început să vorbească toți, să se deschidă, să explice ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, fața lor parcă s-a luminat. Ce s-a întâmplat în casa aia? Ceva horror. Foarte multe informații le avem de la vecini care au văzut o grămadă de scene și au auzit o grămadă de chestii, că na, locuiau aproape de ei și au văzut multe chestii prin geam, că oamenii mei făceau chestii în fața geamului, cred că înainte să acopere totul cu folia galbenă. Cei 6 se uitau unii la alții în casă și erau la mod ok, suntem toți posedați de zeități puternice, însă cu intenții bune, sunt zeități pure. Chestia asta ar fi imposibilă, de ce ar intra în noi 6 zeități foarte puternice cu intenții bune? Oare nu pentru că între noi există vreun diavol, dar nu știm în cine este diavolul, există un inamic printre noi, trebuie să-l descoperim, așa că fiecare om în parte a fost supus unui ritual, ceremonie, au fost pălmuiți. La un moment dat un vecin a spus că am văzut un membru pus în genunchi și toți l-au încercuit și au început să îl plesnească, gen ca un aparat, așa, în continuu, să bată demonul. Au pus sare pe jos, orez, pentru că aparent demonii nu suportă chestia asta și totodată le anulează toate intențiile negative. Nu știu, sincer, eu dacă aș fi demon, nu m-aș opri la un bob de orez. Dar Doamne ajută că nu sunt un demon. Bine, asta nu-i doar părerea mea, aparent nici demonul din casa aia nu s-a oprit la un bob de orez, așa că oamenii ce au făcut? Au fiert orezul, l-au făcut foarte lipicios, l-au amestecat cu sare și s-au frecat toți pe corp cu amestecul ăla. Și ghiște, încă erau posedați. Ei cum gândeau treaba, băi? Dacă noi încă suntem posedați de zeitățile astea bune, înseamnă că demonul încă se află între noi și fiecare membru era curățat, bătut, schinjuit, torturat, dar curățat. Și trebuiau să continue cu această purificare până când niciunul nu mai era posedat de o zeitate, adică demonul a dispărut. Au început să se bată pe rând, să-și dea pumni, să se arunce în aer, dar gen stăteau de bună voie să fie bătuți. La un moment dat au luat bețișoare. Știți că v-am spus de acele găuri? Da, s-au ars cu bețișoarele parfumate. Și ce idee le-a venit lor? Băi, în general, este o chestie foarte cunoscută asta în spiritualitate. Orice spirit preferă curățenia. Că-i demon, că-i înger, nu contează, vrea să fie curat. Implicit, tu să fii curat. Și ce s-au gândit oamenii mei? Bă, dacă ei preferă curățenia și noi suntem jegoși, de ce ar mai vrea să stea în noi? Hai să fim și noi jegoși și ne murdărim. Hai să ne jigărim, să fim murdari, să fim jegoși, în stadiul ăla în care și demonul să zică, du-te, dracu, nu mai stau aici. Deci da, au mânjit pahare, boluri, farfurii, pereți. S-au mânjit pe ei cu căcuță. Apoi au început să urineze unii pe ceilalți și tot nu funcționa. Băi, avem toată casa plină de căcuță, demonii nu pleacă. Asta a fost o purificare exterioară. Ce ar fi să facem o purificare interioară? Adică să mâncăm fecale. Chiar îmi imaginez cum stăteau polițiștii și ascultau chestia asta și părinții cumva încercau să-și apărarea, să zică ok, uite-te la noi și noi suntem răniți. Noi n-am vrut să ne omorâm fiica, da, ea este rănită, dar și noi toți suntem plini de răni. Da, fiică-ta e moartă. Da, știi de ce este moartă? Este moartă pentru că a fost singura posedată cu adevărat de un demon și a fost posedată de prea mult timp. În momentul în care exorcizarea s-a sfârșit, demonul a plecat și sufletul ei s-a dus. Nu s-a mai întors în corp. Practic și-a pierdut sufletul de tot. Cu toate că erau 100% conștienți că, băi, vorbim despre moartea fiicei noastre, păreau să fie liniștiți și fericiți, gen, am scăpat de un demon. Așa că polițistul, detectivul care s-a ocupat în mare parte de cazul ăsta, a zis, bun, hai să căutăm un psihiatru să vorbească cu voi, cred că aveți nevoie. Și fiecare membru în parte a vorbit cu câte un specialist.
Ce au spus specialiștii ăștia? Sunt sănătoși ton. Nici măcar unul din 5 oameni nu a prezentat boli care, nu știu, ar putea declanșa psihoze, halucinații. Niciunul nu era schizo, nici măcar depresie, bipolaritate, nimic. Erau niște oameni foarte normali. Vreau să vă reamintesc, toate chestiile astea pe care eu vi le-am povestit au ținut 2 luni. Oamenii ăștia au stat închiși 2 luni într-un apartament, s-au dat cu căcuță, au urinat unii pe alții, s-au bătut, s-au înjurat, s-au umplut de clei de la de orez și de sare și fata lor cea mare a murit. Însă, niciunul nu a fost responsabil din mai multe motive. Ritualul ăsta de exorcizare prin care toată lumea a trecut, însă mai ales fata cea mare, nu a dus la moartea ei. Fata a murit din cauza faptului că a fost înfometată și a mâncat foarte multe fecale, chestie care a dus ușor ca fiecare organ din ea să cedeze, dar nu a fost ținută cu forța, nu a fost sechestrată acolo, se pare că și ea avea o psihoză și credea că este posedată, stătea de bună voie acolo. Ăsta a fost și răspunsul doctorului psihiatru. Oamenii ăștia nu sunt bolnavi, dar se pare că au împărtășit cumva o psihoză la comun. Toți erau 100% convinși că există un demon. Da, a fost ceva rău. Fata a fost bătută, maltratată, a mâncat fecale, a fost înfometată, însă ea a stat. Așa că părinții, prin urmare, au fost acuzați doar de, nu știu cum se numește chestia asta în limba română, încerc să o traduc cât de bine pot, că au abandonat un cadavru și nu au raportat chestia asta poliției. Nu știu cum se numește în termeni. Dar, din nou, pușcărie niciunul. Toți vecinii au vorbit despre incidentul ăsta și unii au spus că, băi, noi îi cunoaștem de foarte mult timp, familia asta este extraordinar de superstițioasă, adică eram siguri toți că într-un punct vor ajunge și ei aici. Prezentau toate semnele, erau foarte fanatici. Spre exemplu, credeau foarte mult în chestia asta cu Feng Shui-ul. Oh my god, nu stă fotoliu cumva? Vine satana peste noi. Blocul nostru se află în capătul unei intersecții, adică în fața noastră avem o stradă? Satana. Bine, nu satana noastră, satana budistă. După cum v-am spus, niciun proces nu a fost pornit, nimeni nu a fost acuzat de nimic, toți membrii care au mai rămas ăștia 5 s-au întors înapoi la viața lor normală și au trăit fericiți. Și oamenii de pe internet erau la modul, ok, dintr-o dată, fiică a murit și tu te întorci și își trăiești viața de parcă nu s-a întâmplat nimic, însă tot ăștia de pe internet au venit cu mai multe teorii. Și se putea oare ca oamenii de pe internet să nu știa cu părerea despre cazul ăsta și au spus. Avem primul grup de oameni care spun, băi, dacă familia asta toată a împărtășit o psihoză comună și un om a murit, fix omul ăla care a fost posedat de demon, ei acum practic ar trebui să iasă din psihoză, nu? Că și-au rezolvat problema. Alții spun nu, suntem siguri 100% că ei au fost posedați toți de demoni și de asta s-a ajuns în halul ăsta. Alții spun că de fapt nu. Problema știi care a fost? Ei aveau mai multe statui cu diverse zeități și au fost posedați de zeitățile astea pentru că ele concurau care e mai mișto. Bine, nu s-au referit care e mai mișto, care e mai puternic, care este mai iubit și așa mai departe. Unii spun da și noi credem că au fost posedați, însă cu ajutorul banilor care au fost donați după ce fata lor a murit, s-a făcut un ritual serios, foarte bun și au scăpat. Deci, iubiții mei, aștept părerea voastră în comentarii. Ce credeți că s-a întâmplat? Părerea mea sinceră, psihoză colectivă. Asta este părerea mea, este ceva foarte rău. Am văzut oameni care sunt atât de fanatici încât recurg la cele mai nebunești chestii pe lumea asta și în 2005 nu mă miră că a existat o familie cu o psihoză comună în care 5 zeități se băteau cu un demon. Mai era un caz, sincer, dar am uitat cum se numește, când un pastor de ăsta a reușit să convingă nu știu câți oameni, 20, 30, 100, 200 de oameni să se simultan că primesc viață veșnică sau se reîncarnează sau nu știu ce le-a promis, dar a fost o chestie de genul ăsta și există psihoză colectivă. Adevărul este că povestea asta reală m-a convins să mă uit la film. Acum termin episodul ăsta și mă duc și mă uit direct la film. Mi-au rânțelile, cafeluța, ceiucu și mă pun pe fotoliu și mă uit toată noaptea. Bine, toată noaptea, cât ține filmul. Vă mulțumesc frumos și mei că mi-ați fost alături până la final. Nu uitați că mă puteți susține cu un like, cu un comentariu. Chestiile astea contează foarte mult pentru mine. Un simplu comentariu mă ajută ca videoclipurile mele să fie recomandate și altor oameni și uite așa suntem din ce în ce mai mulți oameni pe canalul ăsta. Sau poți să devii membru pentru că ai foarte multe avantaje, nu ai parte de reclamă, de cenzură, vezi orice episod în avans cu o săptămână și de asemenea ai content extra, adică poze grafice de la locul crimei sau dintr-un anumit caz și interviuri oficiale pe care nu poți să le postezi. Totodată nu uita că te aștept și pe Instagram, Pisica Neagră 13, unde noi ținem legătura, îți dau insight-uri care mai de care spicy pe story și tot acolo tu poți să alegi care să fie următorul episod, adică fie te întrebi printr-un story și tu îmi răspunzi, fie poți să-mi dai un mesaj pe Insta, hei Pisica, am găsit cazul ăsta și dacă este foarte interesant, ajunge aici. Eu vă sup pe frumos și noi ne auzim data viitoare.